Am zis bine? Să te clintească, să te dezstabilească, să te dezstabilește, whatever. Ai înțeles, ok? 4 aspecte de această lună nouă în Săgetător. Poate de ceva timp n-ai putut să dormi bine, inclusiv și eu. Libertate, curaj și aventură. Manifestare accelerată. Ai văzut cât de ușor și rapid acum lucrurile se manifestă? De unde tu și eu și noi am avut săptămâna aceasta atât de mult curaj să spunem adevărul direct pe față și din spațiul inimii, din spațiul adevărului, să alegem acea chemare care intuiția noastră a activat, a adus în fața ochilor noștri, ceea ce poate până acum nu era. Una dintre motivele importante de perioada acesta și tot ce se întâmplă este că ne aflăm în energia foarte puternică de luna nouă în Săgetător, așa că pe scurt vreau să împărtășesc cu tine 4 aspecte de această lună nouă în Săgetător, direct pe față, tot ce a activat în noi, ca să fim mai conștienți de ce trăim aceste stări și ce mai urmează să mai întâmplă. De obicei, când este astfel de portaluri deschis, cu 2-3 zile înainte simțim energia, este valabil și cu 2-3 zile după. Primul aspect este relația care avem noi cu adevărul. Luna nouă aduce adevărul direct pe față și ne conectează cu sinele nostru adevărat. Sau, pentru acele persoane care poate până acum am trăit în umbra noastră, am trăit cu sinele nostru condiționat, nu se mai poate așa ceva, sinele nostru condiționat care a fost condiționat de la acele valori, credințe, acele convingeri moștenite de la strămoșii noștri și doar le-am preluat. În perioada acesta adevărul iese direct la față. Poate până acum n-am trăit bazat pe sinele meu adevărat, acea putere, acea energie, acel stil de viață care mereu am vrut să trăiesc. Perioada acesta simt că mai mult decât orice alt moment sunt susținută să trăiesc bazat pe valorile mele. Calea este să dau drumul la sinele meu vechi, adică să dau toate măștile mele jos și cu încredere absolută să ascult intuiția mea. În perioada aceasta primim mai multe download-uri și descărcări spirituale, intuitive, mai ales acele persoane care de ceva timp ai lucrat cu dezvoltarea ta personală și spirituală, este mai clar pentru tine în perioada aceasta ce ai de făcut. Luna nouă este partea întunecată, aduce la suprafață acele aspecte care nu mă mai servește, este minunat, este foarte bine, îmi dau seama, perfect, eu asta nu vreau și dau drumul la lucruri vechi care nu mă mai servește, să părăsească câmpul meu, să părăsească viața mea și din spațiul inimii, din spațiul adevărul meu, aleg calea și viața mea să fie bazat pe valorile și credințele mele. Poate de ceva timp n-ai putut să dormi bine, inclusiv și eu. Ritmul meu de a intra în somn un pic a fost dat peste cap perioada aceasta, este ok. Exact în timpul somnului primești anumite update-uri și descărcări necesare de informații până la nivel ADN ca să poți tu să funcționezi mai bine în această viață, în acest corp. Al doilea aspect este timp divin. Asta se referă la acel moment sau acea perioadă care totul se întâmplă exact așa cum este cel mai bine pentru binele tău cel mai înalt. Poate acele lucruri care se întâmplă nu îmi place, dar exact ceea ce se întâmplă cu siguranță se întâmplă cu un motiv. Eu și tu și noi suntem extrem de iubiți, susținuți și protejați. În spatele fiecare dintre noi este o armată de entități de lumină și iubire care ne susțin și pe noi ne iubesc mai mult decât poate eu iubesc pe mine, așa că ai încredere absolută. Abandonează-te, apelează și accesează acea încredere neclintită care nu poate foarte ușor să fie manipulat sau controlat cu părerile altor oameni sau de la ceea ce spun alții sau de la acele informații, propoziții, videouri, conținut, da, materiale care poți să vezi în social media, să te clintească. Am zis bine? Să te clintească, să te dezstabilească, să te dezstabilește, whatever. Ai înțeles, ok? Recomandarea mea este să te abandonezi și cu încredere absolută să iei decizie bazat pe intuiția ta. Al treilea aspect este libertate, curaj și aventură. Cu siguranță perioada aceasta ai simțit că ești mult mai curajos sau curajoasă decât orice alt moment din viața ta. Motivul este toate aceste energii care curge perioada aceasta pe pământ. Acea energie care dorești și simți că vrei să fii liberă. Să nu mai fii controlat sau manipulat de la acele energii, acele persoane, acele entități de vibrații joase care de 10, sute și milioane de ani au controlat acest glob pământesc și omenire. Și nu este vorba doar despre România. La nivel global, noi cu toții simțim că suntem mult
mult mai curajos. Acea energie de rebeliune, care ai încredere absolut în ceea ce simți, în mesajele care primești, în intuiția ta și din spațiul încredere neclintită, din spațiul de a aventura ceva nou. Pentru binele tot cel mai înalt, iei decizie și acționezi. În astfel de perioade, ca și acum, este recomandat să te observi, să vezi care sunt acele valori, credințe limitative, convingeri moștenite de la strămoșii tăi, care au ținut pe ei pe loc și n-au putut ei să evolueze cât poate dureau ei. Acele energii, acele valori, acele credințe, acele karma a ajuns la corpul meu acum aici și este responsabilitatea mea să le detectez, da, ca un detector, da, să pun lupa, să văd care sunt acele energii, credințe, vibrații joase, traume, blocaje, convingeri limitative care mă ține pe mine pe loc, să le detectez, să le curăț din spațiul meu și să acționez și să trăiesc viața mea bazată pe valorile mele. Al patrulea aspect în luna acesta este vorba despre manifestare accelerată. Ai văzut cât de ușor și rapid acum lucrurile se manifestă? Cu siguranță ai simțit cât de repede trece și ziua, procesul de manifestare și materializare parcurge mult mai rapid și recomandarea mea ca să beneficiem maxim de astfel de energii, de astfel de perioade extraordinară și unică care ne aflăm cu toții la nivel global, este metoda de journaling. Se pun mâna și se scriu. Numărul 1. Care sunt acele aspecte care nu mă mai servește? Da? Se fac curățare energetică, se fac curat, ca să am spațiul pur și curat, bazat pe adevăr, bazat pe valorile mele ridicate, ca să numărul 2, ce aleg, ce se manifest, care sunt intențiile mele, care sunt dorințele mele pozitive, pe acele 4 aspecte din viața unui om împlinit. Pe partea de sănătate, pe partea material, bani, abundență, pe partea de relații și pe partea de spirit și misiunea sufletului tău acum aici. Pune mâna și scrie ce alegi să dai drumul, 2. Ce alegi să manifesti, și 3. Acționează. Tu și eu și noi în perioada aceasta am ales să venim pe acest glob pământesc în corpurile noastre ca să manifestăm, ca să materializăm și pentru asta este nevoie de acțiune. Bineînțeles, nu orice fel de acțiune. Acțiune aliniată. Ce înseamnă asta? Adică apelez la esența mea divină, din inimă, din spațiul adevărului, la Dumnezeu sursă, la ghizii mei spiritual, la cele mai înalte entități de lumină și iubire, în absolut pace mentală, cu foarte multe claritate, îmi clarific care sunt alegerile mele conștiente din spațiul inimii, adevărului, integritate și apoi acționez. Nu pot să stau aici zi și noapte doar să meditez sau să mă rog și se întâmplă lucrurile. Nu. Cineva trebuie să acționeze și acel cineva ești tu, sunt eu și suntem noi cu toții. Ca să te poți conecta la inima universală, inima ta înaltă, chakra thymusului, împreună cu Demetra Lucan, ghid activator limbajul luminii și maestru Reiki, am creat o muzică și o transmisie de limbajul luminii cu vibrație foarte înaltă care te conectează la esența ta divină, la acea energie pură și curată care ești și sunt și suntem noi la nivel de suflet. Îți las linkul de această transmisie aici. În timp ce faci journaling sau în timp ce faci meditație, această transmisie te ajută foarte mult să te centrezi, să te conectezi, ca să poți să ai cât mai multe claritate și din acest spațiu să poți să iei cele mai bune decizii pentru tine și apoi să acționezi. Spor la bubuială în cel mai pozitiv mod posibil, ca să manifesti și să materializezi toate intențiile tale pozitive în această viață, în acest corp.